Bună dimineața! Azi vom lucra cu mingiuțele. Dacă nu aveți, puteți să lucrați simplu, fără brațele înainte, pe întins. Atenție! 1, 2. La nivelul umerilor 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4. Tragem mult de umeri înapoi. 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, brațele sus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, prinde Georgi, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, brațele înapoi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2. Ridicăm la nivelul umerilor. 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, genunchi lateral și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 2, 2, îndoim simultan patele, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, genunchi înainte, brațe sub picior, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, deasupra capului, ducem genunchi la cot alternativ și dreapta la loc, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga. Atenție, lasă mingea. Luați un baston din lemn. Sau o coadă de mop, de mătură, ce aveți la îndemână. Înainte, țineți bastonul de capete și ridic, cobor. 3, 4, 5, 6, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, atenție, sus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, la ceafă, întinde îndoaie și 1, 2, basculați șezuta în față, vă rog, 5, 6, îndreptați spatele în zona lombară, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pe întins, talie,
dreapta la loc, stânga la loc. 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2. 3, brațele rămân întinse în V. 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oblic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, brațe întinse, 8, capul sus, 2, 3, 4, 5, 6, 7 la șezută și ridic, cobor, 3, 4, 5, 6, dacă nu puteți lucra cu bastonul la spate, lucrați cu el în față, da? 2, 2, 3, 4, încercați să apropiați omoplații, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, una. Sus, înainte, sus, înapoi, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, baston pe omoplați, moară, lipiți brațele și omoplații de baston, trageți înapoi de umeri, schimbă sensul, contracție pe abdomen și fesier, schimbă sensul, coboară trunchiul și arcuim. 2. Trage umerii spre tavan. 6, 7, 8, capul în prelungirea coloanei vertebrale. 5, 6, 7, mențin. Încearcă să nu îndoi genunchii. Arcuim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lateral și dreapta la loc, stânga la loc, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, revenim, ducem bastonul înainte, balans, tenție și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, braț picior opus și 1, 2, 3, 4, atenție să nu atingeți cu bastonul solul că ricoșează, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, din nou, înainte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, braț picior opus și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, revenim. Punem bastoanele la loc, sprijin pe saltea. Dacă nu puteți să puneți palmele pe sol, luați un scaunel, taburetul sau vă sprijiniți pe marginea patului, da? Depărtat, palmele pe sol,
scufandare dublă și dreapta, 2, stânga, 4, orientați vârfurile și genunchii spre exterior, 8, 1, 2, spatele drept, 4, capul în prelungirea coloanei vertebrale, 7, 8, 1, 2, palmele pe linie cu umerii, vă rog, întinse brațele, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pe dreptul și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, schimbă stângul și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, revenim. Saltele. Începem pe genunchi, pe coate, spatele rotunjit, lucrăm coapsă și fesieri. Atenție, postura corectă. Începem cu dreptul, îndoit, ridicăm și coborâm, contracție, relaxare pe fesier. Atenție și ridic, cobor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, spatele ușor rotunjit, 3, 4, 5, 6, 7, 8, îndoitim, cobor, 2, ridic, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, jos, sus, 3, 4, relaxez, contracție, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 6, 7, spatele rotunjit, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, relaxăm. Șezuta pe călcâie, pieptul pe genunchi, relaxăm coloana. Schimbăm. Lucrăm cu stângul. Atenție, scurt. Amplă și 1, 2, relaxăm, contracție 5, 6, nu depărtați genunchiul, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, îndoitim, cobor, cobor, ridic, ridic, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, jos, sus, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, relaxăm. Revenim culcat, abdomen. Facem 1 în 4 timp. Rotunjim bine spatele, atât la ridicare cât și la coborâre și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4. Puteți să numărați cu noi 7, 8, 3, 2, 3, 4. Vă ajută să respirați corect. 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, relaxați. Genunchii la piept, îi cuprindeți cu brațele. Pe coapsa dreaptă, genunchii îndoiți, palma la ceafă, amplă cu stângul, tenție și 1, 2, 3, nu duceți la umăr, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cercuri înainte și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, cercuri înapoi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, întinde și la umăr, întind, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, relaxați. Genunchii la piept, îi cuprindeți cu brațele. Palmele la ceafă, genunchi îndoiți, abdomen, punem palmă pe genunchi opus. Și revenim cu coatele pe sol, începem spre dreapta și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 2, reveniți cu coatele pe sol, 5, 6, 7, 8, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, relaxăm. Ne întoarcem pe coapsa stângă, genunchii îndoiți, amplă cu dreptul, tenție și 1, 2, ridic, cobor, 5, 6, la flexie, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, cercuri înainte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, schimbă sensul, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, întinde și la umăr, întind, în 2, 3, 4, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, relaxăm. Tălpile pe sol, brațele lateral, palmele orientate în jos, ducem genunchii în partea dreaptă și bărbia în partea stângă. Schimbăm. Relaxați coloana. Și întindem brațele, picioarele, ați vrut să ne pisicim. Ne răsucim și ne pisicim și... Fetele noastre știu de ce. O zi minunată în continuare. Vă așteptăm data viitoare, ora